Pe față cu nașii, îi întreb pe tineri despre intențiile lor. Domnule Beda Marcelin, de bunăvoie și nesigă nimeni, iei în căsătorie pe domnișoara Ivanovici Iambra? Da. Domnișoara Ivanovici Iambra, de bunăvoie și nesigă nimeni, iei în căsătorie pe domnul Beda Marcelin? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei. Sunteți pregătiți mergând pe drumul căsătoriei să vă iubiți și să vă respectați unul pe altul pentru toată viața? Da. Da. Sunteți pregătiți să priviți cu dragoste copiii pe care Dumnezeu v-a binevoit să vi dea și să iubiți pe legea lui Hristos și a Bisericii sale? Da. Da. Deoarece sunteți hotărâți să încheiați legământul sfânt de căsătorii, dați-vă mâna dreaptă și exprimați-vă consimțământul în fața lui Dumnezeu și a Bisericii sale. Eu, Marcelin, te iau pe tine, Diana, de soție și îți promit că îți voi fi credincios în orice împrejurare, fericită sau nefericită, în caz de boală, dar și în timp de sănătate, să te iubesc și să te respect în toate zilele vieții mele. Eu, Diana, te iau pe tine, Marcelin, de soț și îți promit că voi fi credincioasă în orice împrejurare, fericită sau nefericită, în caz de boală, dar și în timp de sănătate, să te iubesc
every hour. The day you let me that was a call by day in summer. I was 14, I was a